a patra a Cupei Firmelor și deja de mâine ne pregătim pentru ediția 5, așa să În primul rând a fost o atmosferă, după mine, senzațională. Cred că v-ați bucurat toți atât de șah, cât și de ce a fost după și înainte, ieri seara. Nu vă spun decât că vă așteptăm la anul pe toți și așteptăm să promovați și dumneavoastră, să mergeți mai departe dacă v-a plăcut să spuneți, pentru că ideea este să vină cât mai multe firme, oameni să vină noi, care să se bucure și ei de șah și să adunăm în același loc jucătorii care au făcut performanță sau fac performanță, maestri internațional, mari maestri, să joace în același turneu cu copiii, cu oameni care prima dată joacă într-un turneu de șah și la final să promovăm șahul. Pentru că este un sport care, sigur, pe toți copiii și chiar și pe cei care nu sunt copii ne ajută să gândim mai bine și mai clar. Cam atâta zice eu, mulțumim sponsorii pe care o să-i nominalizeze Marian. Eu mulțumesc lui Gil tare mult, pentru că Gil este câștigul nostru în club pentru anul ăsta, pentru că prin el am putut să facem organizarea aici și s-a implicat enorm de mult el cu Marian să organizeze. La mine e doar vorba acum. Da? Și las pe Marian să spună câteva cuvinte despre sponsor și despre să înceapă cu clasamentul. Vă mulțumesc tare, tare mult și vă așteptăm la anul. Încep și eu cu mulțumirile. Mulțumim sponsorilor, cum a spus George. Corcova Roi în Dâmboviceanu, sponsorul tradițional care dă premiile. Anul acesta au venit și Digital Graphics și Verdi.ro cu ajutor financiar. Mulțumesc și eu lui Gil, că fără el nu reușeam aici. Mulțumesc și lui George, el zice că nu s-a implicat, dar s-a implicat destul de mult. Mulțumim și domnului Iulian Bârzeanu, care i-a ascuns acolo și a tot sunat în stânga-dreapta. Mulțumim celor care au venit de departe. Știm că a fost greu, dar sperăm că le-a plăcut. Îi rugăm să se bucure și de târgul din Craiova, care se zice că e unul dintre cele mai frumoase din Europa. Noi nu știm, că nu a fost în toată Europa, dar și din România. Clasamentul a fost foarte strâns, dar înainte de toate aș vrea să dăm două premii speciale. Așa cum spunea George, vrem să punem față în față profesioniștii șahului cu jucătorii amatori și cu copiii. Și atunci vom premia cei mai tineri copii din această zi. La băieți Vasile Mihai și la fete Vasilescu Anca Maria. Ei deja au promis că la anul o să se prezinte și mai bine. În clasamentul general, ca de obicei, farmaciile țin fruntea clasamentului, numai că s-a schimbat un pic. Cristelana Farm pe locul întâi de data aceasta. Domnul? Capitanul echipei a venit primul, capitanul echipei. Bravo! Cine poate să ia premiul? Așa, de poză. Lui Alex nu-i dau. Și una o țin eu pentru vânt. Felicitări! Alex a fost lătorul echipei. Bineînțeles, de-aia a fost și invitat să ia cupa. A făcut 7 puncte din 7. Felicitări! Și la concursul de quiz de aseară s-a prezentat și acolo foarte bine. Pe locul al doilea, farmacia Jiul.
Ei au fost la egalitate de puncte cu locul întâi și doar o jumătate de punct la Buchholz i-a privat de primul loc sau de egalitate cu primul loc. E locul 1 bis. Capitanul echipei, dacă ai primit cupă, nu primești bine. Mai bine. Ăsta e locul 2. Și locul al treilea, o surpriză plăcută. Și avem 10% reducere la medicamente, dar nu ne dorim. Echipa din Turceni, domnul Fudulache Ioan cu echipa dumnealui, a reușit să ia medalia anul acesta, felicitări. Pe locul al patrulea, Miosmail Craiova, la egalitate de puncte cu locul 3 și doar victoria directă i-a făcut să piardă locul 3. Hai la poză. Maria. Pe locul al cincilea, Verdi.ro Craiova. Hai. Echipa Monolit este o singură familie. Pe locul al șaselea, echipa care ne vizitează an de an, Stabilus Brașov. Cred că anul trecut au și luat medalii. Da! Bravo! Locul 7 ar trebui să-l pronunț în germană, dar nu știu. Hai să zicem numele Klein Craiova. Și capitanul de echipă. Așa! E echipa în care am jucat și eu, să se știe. E acolo, mai acolo. Bravo, Iulie! Lasă-l aia, mai așa, te mă dăm acolo. Hai! Locul al 8-lea, Salon Amastai Craiova, care au fost pe primele mese de la începutul concursului. În final au ratat un pic. Pe locul 9 se află Flowpark București. Domnul Micu a plecat, dar cu echipierii care mai sunt pe aici. Pe locul al 10-lea, Hidrosud Craiova.
Cea mai numeroasă echipă, cea mai Bravo! Bravo. Ei au ieșit pe 10 că erau echipa de nota 10, așa. I-a spus gradul, i-a șoptit aici. Au și vedere. Mai veni și la... Nu eu. Mulțumim oaspeților de la Premiul Intru Târgu Mureș, deoarece au terminat pe locul 11, au venit de departe, dar multe felicitări. Și spre voi mai avem, dacă le-a plăcut. Pe locul al 12-lea, echipa Sefcor Târgu Jiu. Pe locul al 11-lea, Ubisoft Craiova. Pe locul al 14-lea, echipa ADBRZ Craiova. Și pe locul al 15-lea, English Canteen. Vă mulțumim pentru participare și puteți să rămâneți să continuăm până la ora